Despre victimizare și despre asumarea asta. Un concept foarte important și probabil cel mai mare blocaj pe care eu l-am întâlnit în lucru cu mii de oameni este faptul că nu-și asumă responsabilitatea pentru viața lor, pentru faptul că ei își creează propria experiență de viață și dacă îi întreb pe toți știu informația asta și e destul de logic. Există legea atracției, noi ne creăm propria experiență de viață, noi suntem responsabili pentru toate emoțiile, stările și rezultatele pe care le trăim, dar nimeni, când vine o emoție negativă, toată lumea dă vina pe ăla. Ăla e de vină, nu sunt eu responsabil și așa mai departe. Și toată lumea se confruntă cu asta. Și în perspectiva mea asta este principalul blocaj care îi împiedică pe oameni să evolueze. Că atunci când mi se întâmplă mie o chestie negativă, nu mă duc și dau direct vina pe ceilalți. În primul rând iau o respirație adâncă și analizez de ce am atras eu situația asta și apoi imediat fac o reprogramare, bineînțeles, și am scăpat de acea emoție și atunci nu se mai repetă în viața mea. Ce poți să ne împărtășești tu despre victimizare și neasumarea asta pe care oamenii o au? În opinia mea, oamenii au dreptate să se victimizeze. Au dreptate să se victimizeze pentru că sunt victime și se pot victimiza, știi? Adică toți suntem victime a programării pe care am primit-o. Suntem victime condiționate de ceea ce trăim, adică de mediul în care trăim, de părinții care i-am ales și suntem victime datorită lucrurilor ăstora. Și toată lumea este o victimă. Ești o victimă până atunci când te reprogramezi. Până atunci ești victima programelor din subconștient. Ești victima părinților, pentru că ei te-au crescut și ai programele lor. Și ei trăiesc viața lor prin tine. Și atunci e normal, plus că ai văzut la ei victimizarea, ai văzut-o tot timpul în familia ta, ai învățat lucrul ăsta, știi perfect și pe de rost ca să te victimizezi și atunci e foarte ușor să faci lucrul ăsta și natural să te victimizezi. E normal, e natural să te victimizezi. Până când îți asumi responsabilitatea. Responsabilitatea cum? În momentul în care te reprogramezi. Că nu o să poți să fii responsabil de programele tale dacă nu le ai ale tale, le ai ale lui alții. Ești victimă. Ești victima programelor pe care ți le-au instalat părinții tăi și abia atunci când te reprogramezi sau faci ceva în privința la lucrul ăsta, atunci poți să nu te mai victimizezi sau dacă te victimizezi, atunci vine din altă perspectivă victimizarea. Dar victimizarea de obicei aduce multă comoditate, aduce să nu ieși din confort, din confortul tău. Aduce multe beneficii victimizarea asta, nu? Nu-i vina mea, că e vina lui alt, eu m-am rugat la Dumnezeu, nu mi-a dat, e vina lui, nu-i vina mea, e vina mea că nu m-a rugat destul, dar rest nu-i vina mea. Și până la urmă tot arunc la celălalt în grădină lucrurile, nu-s la mine. Dar victimizarea și asumarea are sens atunci când te reprogramezi. Atunci înțelegi care e treaba cu victimizarea, iar când ceilalți vin spre tine și îți reflectă ceva, bineînțeles că nu o să te mai victimizezi și o să te gândești, ok, ce am de lucru aici? Ce mi-arată persoana respectivă? Ce trebuie să văd în interiorul meu? Ce reflexie îmi face? Ce îmi reflectă? Și atunci reprogramezi chestia aia, data viitoare nu mai e necesar să te victimizezi. Victimizarea aduce cu ea negarea responsabilității. Dacă nu mă victimizez, trebuie să-mi asum responsabilitatea. Asumarea responsabilității o pot face atunci când sunt eu însumi, când am și unelte ca să fac ceva în privința asta. Atunci pot să-mi asum pentru că pot să fac ceva. Dar dacă nu pot să fac nimica, în privința aia e greu să-mi asum ceva ce nu pot să schimb sau nu pot să gestionez sau nu pot să... Pentru că nu poți să gestionezi dacă ai programe. Și totuși asta e provocarea cea mai mare în zilele noastre, că majoritatea oamenilor în zilele noastre sunt treziți spiritual, realizează că ei își creează propria experiență de viață, da? Toată lumea acum vorbește de legea atracției, de manifestare și așa mai departe, însă provocarea principală este că nu au o soluție concretă prin care să își elibereze emoțiile negative. Și aici vine tehnica de reprogramare în care poate să transforme lucrurile foarte rapid și oamenii nu-și asumă responsabilitatea asta pentru că e o muncă
foarte grea, în mod normal, cu metodele pe care ne învață societatea, școala, psihologia și așa mai departe, să-ți eliberezi emoțiile negative. Și e greu să-ți asumi. E mult mai ușor să dai vina pe ceilalți decât să faci, nu știu, 2 ani de afirmație, așa cum poate ne învață cărțile de dezvoltare personală. Dar, prin tehnica de reprogramare, poți elibera orice emoție negativă în câteva minute, să vezi rezultatele și odată ce ai văzut că odată ce ai acel moment de aha, deci așa pot să-mi eliberez emoții negative, aha, deci așa e de simplu să scap de acea frică, frustrare sau respingere și așa mai departe, sau trădare. Și atunci îți asumi mai ușor responsabilitatea. Atunci știi că, ai o unealtă la îndemână, poți să-ți eliberezi emoțiile negative. Cel mai ușor să te victimizezi este să dai vina pe Creator, pe Dumnezeu, pe cineva care nu e acolo. Știi că dacă dai vina pe mama sau pe tata, riști să-i superi. Da. Știi? Acum Dumnezeu se supără și El câteodată, zic ăștia, da? Dacă dau vina pe El, nu e acolo, nu-L vede nimeni, nu știu ce, și dau vina pe Dumnezeu. Dumnezeu a vrut așa, Dumnezeu mi-a dat asta, nu-i vina mea. Acum asta este, de aici o trag eu cumva. Nu-L învinovățim direct pe Dumnezeu, ci... Dar îi dăm Lui, delegăm pe El lucrurile care noi nu le putem gestiona. Și atunci victimizarea apare aici când dăm la altcineva, pasăm mingea la alții în teren și noi ne spălăm pe mâini de lucrurile astea. Nu știu de vină că n-am succes. E fratele meu sau partenerul meu sau partenera mea care a fugit cu toți banii sau divorțul. Dăm vina tot timpul pe cineva. Cea mai mare vină e a destinului. Oamenii dau vina pe destin, pe sortă, care, indiferent cum o iei, e partea asta de creație, de creator. Și atunci acolo e cel mai ușor să dai. Mie nu mi-a fost să fiu bogat, nu mi-a fost să am. Eu așa m-am născut, cu problemele astea. Din familie vin și așa. Și atunci cel mai ușor e să dai acolo, să pasezi acolo chestia asta și să nu-ți asumi responsabilitatea și să te complaci în lucrul ăsta că așa e pentru tine, că așa e soarta ta. Dar și soarta asta se poate schimba. În momentul în care reprogramezi și îți asumi responsabilitatea, făcând lucrul ăsta, e foarte ușor să-ți asumi responsabilitatea, atunci se schimbă lucrurile. Nu mai e necesar să faci lucrul ăsta, nu mai dai vina pe soartă sau pe altcineva. Așa am fost învățați cumva, să dăm tot timpul vina pe exterior, pe cineva. Nu e în puterea mea și nu suntem obișnuiți să fim puternici. Însă prin tehnica de reprogramare, odată ce vezi că poți să faci transformările astea miraculoase, mai ții minte că când m-ai învățat tehnica asta, te sunam în fiecare zi de jumătate de an și spuneam: păi nebunule, cum e posibil așa ceva, să fim așa puternici de fapt, să fac vindecările alea miraculoase pe care le făceam și transformările alea și să eliberez oameni de anxietate așa în câteva minute. Mi se părea fascinant, adică eu am mai practicat foarte multe tehnici, într-adevăr funcționau, dar poate îmi lua 10-15 minute să eliberez emoții. Nu, am făcut o comandă și s-a eliberat emoția. Și punctul în care vreau să ajung este faptul că atunci când realizezi că ești puternic, atunci poți să-ți asumi mult mai ușor responsabilitatea. Atunci când vezi că tu poți să-ți eliberezi emoții negative sau o convingere sau o frică în câteva minute și atunci când te gândești și analizezi de ce s-a întâmplat asta, da? Și de ce avem noi puterea asta, atunci o să realizezi cât de puternici suntem de fapt. Pentru că eu m-am pus întrebarea asta în fiecare zi. De ce funcționează așa instant tehnica de reprogramare? Și căutam în mine răspunsul, căutam la tine, nu înțelegeam cum este posibil și concluzia la care am ajuns este faptul că noi suntem ființe spirituale puternice și creatoare și noi putem comanda conștiinței noastre, universului nostru interior să se schimbe și el se schimbă instant. Practic este ușor să îți asumi când ai controlul. Dacă controlezi lucrurile, exact. Dacă ai controlul, e ușor să-ți asumi. Dacă nu ai controlul și ești controlat, atunci nu poți să-ți asumi, pentru că altcineva ia deciziile mari. Atunci când tu iei toate deciziile, tu ești sub control, tu îți controlezi subconștientul, nu subconștientul te controlează pe tine, atunci e ușor să-ți asumi orice responsabilitate și să nu dai vina pe nimeni altcineva decât pe tine. Dacă deții controlul, că atunci tu poți să și schimbi. Dar dacă eu mi-asum, dar nu pot să fac nimic altceva, atunci e greu să mi-asum, nu? Pentru că sunt limitat. Dar dacă mi-asum și știu că pot să schimb data viitoare, pot să fac altfel, pot să fac mai bine sau pot să fac corect, atunci pot să îmi asum ușor acea responsabilitate, pentru că am o unealtă, am ceva, pot să fac, dețin controlul. Asta este partea bună a reprogramării, te ajută să deții controlul și atunci poți să fii un om asumat, poți să-ți asumi lucrurile. Și ce sfaturi poți să dai oamenilor care se victimizează și nu reușesc să-și asume responsabilitatea pentru viața lor, nici dacă experimentează tehnica
și poate nu iau acțiune sau, nu știu, oameni care au foarte multe informații și înțeleg lucrurile astea și totuși nu reușesc să își asume responsabilitatea. Pentru că toți oamenii spirituali pe care îi cunosc au problema asta cu victimizarea și cu asumarea într-o oarecare măsură. De fiecare dată când se întâmplă ceva, nu-ți asumi instant. Poate peste, nu știu, câteva zile îți asumi, bă, da, poate și eu vinovat. Dar până atunci nu, partea nu e vinovat sau exteriorul. Ce sfat ne dai? Nu prea, dacă nu ai o ustensilă, nu ai o sculă cu care să lucrezi, nu ai ceva palpabil și funcțional, atunci ești condiționat. Ești în aceeași chestie, ești condiționat, nu deții controlul. Ca să deții controlul, trebuie să găsești o soluție concretă la a deține controlul, la a avea tu puterea de decizie. Și atunci noi am găsit asta, noi am găsit reprogramarea subconștientului prin metoda asta simplă, rapidă, eficientă, care până acum se pare că revoluționează totul. Dacă ai o astfel de unealtă cu care să poți să lucrezi cu tine și cu ceilalți, atunci poți să-ți asumi, poți să deții controlul și poți să-ți asumi, pentru că am controlul. Am volanul în mână și eu controlez mașina. Dacă celălalt e la volan, nu eu controlez mașina, pot să dau indicații, pot să fac alte lucruri, dar nu eu controlez mașina, ci cel care e la volan. Dacă am și eu volanul în mână, atunci controlăm împreună mașina și atunci pot să-mi iau decizii, pot să-mi asum unde mă duc cu mașina dacă eu conduc. Dacă tu conduci, eu nu mi-asum unde mergem, tu îți asumi unde mergem. Așa e și aici. Atunci când o să am unealta, scula cu care să lucrez concret, îmi pot asuma și pot să-mi iau responsabilități.